Salut, sunt Bibi și astăzi vreau să vă spun că o să fac un fel de giveaway. Tot ce trebuie să faceți ca să participați trebuie doar să vă abonați, să dați like la acest videoclip și la cel de dinainte, ca să strângem și noi mai multe like-uri și să îmi scrieți în comentarii particip. O să tragem la sorți și mâine alegem câștigătorul. O să filmez când o să aleg acel câștigător și da, premiul de la giveaway va fi un intro foarte lucrat, nu ca cele de dinainte. Vreau să iasă foarte bine, deci nu uitați să lăsați în comentarii particip și să dați like la videoclipul de dinainte și videoclipul de acum. Și să nu uitați de subscribe. Deci, eu am fost Bibi și nu uitați de giveaway.